Well, first of all, it's a real joy to be here today. Having now attended the beginning of this wonderful conference for ARC, what I can say is this. The organisation has grown wonderfully over the last few years. It is now, in my opinion, the most professional coaching organisation, not just in Romania, but in this whole part of Europe. The leadership that they are bringing, that the top team are bringing to this, the quality of the event, the quality of the speakers, and the whole atmosphere was absolutely wonderful. Now, what does that mean for coaching in the future? Well, coaching is growing massively all over the world. It is like a movement, it is an evolution, and here in Romania I see it accelerating. It is growing faster and better than in many other places I see all around Europe and all around the world. And again, this is driven by the quality of the men and the women who are at the top of the profession, who are driving it forward, and more importantly, who are leading by their own example. Evenimentul de anul ăsta, practic, îl văd ca o manieră de maturizare a activităților asociației. Dacă până acum lucrurile au fost, cum am spus, conduse de entuziasm, acum deja lucrurile devin nu neapărat foarte serioase în sensul parental, dar serioase în sensul în care deja purtăm responsabilitatea generațiilor care vor urma, pentru că în felul ăsta vor fi date niște linii directoare pe care nu le vom schimba de pe azi pe mâine. Cred că e o mare responsabilitate pentru membrii asociației să se întrebe nu ce vor peste o zi, două, ci să se întrebe ce vor peste 50 de ani. Îmi place că sunt invitate școli, îmi place că oamenii au din ce în ce o conștientizare mai bună despre ce înseamnă coaching. A adus toți profesioniștii seniorii din coaching de pe piață, i-a adus la oaltă, astfel încât să poată contribui celor care sunt noi pe piața de coaching. Este aliniat cu ceea ce am visat ani de zile, și anume să trecem dincolo de orgolii și fiecare ce știe să facă. Și deci îmi place foarte mult ce se întâmplă anul ăsta. Iar despre ARC este că s-a dezvoltat, că arată din ce în ce mai bine, este mai mare și mai frumos și chiar am experiența că începe să reprezinte cu adevărat profesioniștii în domeniul coachingului. Deci sunt foarte încântată că fac parte din ARC. În 2012, Asociația Română pentru Coaching a devenit ceea ce probabil ne-am propus de la bun început să fie. Să fie un punct de referință la care să se raporteze și clienții și coachii și să mergem mult mai mult pe ideea ce pot eu oferi asociației, în ce fel putem să creștem împreună. Simt că încep să acumulez experiență, simt că încep să acumulez, best practice-uri și rezultate. Și asta îmi dă încredere în proces, asta îmi dă încredere în competențe, asta îmi dă încredere în profesia asta. Coachingul este o practică care eu cred că o să aibă din ce în ce mai mulți adepți. Văd în sală și aici la Conferinta de Coaching și în întâlnirile noastre din ce în ce mai mulți oameni interesați de asta și ca profesie și să folosească coaching-ul pentru ei și pentru echipele pe care le conduc. Eu aș spune, apropo de conferința de anul acesta, că e mult mai consistentă, adică sunt lucruri mult mai clare și probabil reflectă un pic și piața de coaching. Conferința noastră, în primul rând că sunt mult mai multe persoane și mult mai numeroase. În primul rând sunt mândră de ARC că a obținut înregistrarea în cor meserie de coach și pentru asta vreau. Sunt tare bucuroasă că putem vorbi deja de o comunitate de coach. Putem vorbi de mult mai multă colaborare și mult mai puțină competiție prost înțeleasă. Este al 4-lea an în care Challenges of Coaching se organizează și sunt foarte bucuroasă că văd o evoluție de la an la an. A fost minunat, am plecat cu experiențe, am plecat cu chestii pe care mi le-am însușit, cu lucruri pe care le-am luat și a fost o atenție deosebită la detalii care s-a acordat de data aceasta la conferință.
Bună ziua, sunt Mihai Stănescu. La evenimentul de astăzi, Challenges of Coaching în 2012, în ziua a doua, am avut onoarea să particip ca și vorbitor și să răspund la multe întrebări interesante din partea comunității de coaching din România. Eu sunt Loredana Latiș, life și business coach. Sunt membru al Societății Române de Coaching și pentru mine 2013, în ceea ce privește coachingul, arată într-un mod foarte frumos. În sensul că deja prin această întâlnire pe care am avut-o astăzi organizată de Asociația Romana de Coaching, care cumva a facilitat întâlnirea mai multor coach și în același timp și mai multor oameni care au nevoie de coaching, și de asemenea cu eforturile susținute și ale Societății Române de Coaching în a elabora împreună acel standard, deci cumva devine totul foarte oficial. În aceste condiții, pentru mine, 2013, în ceea ce privește coachingul, arată într-un mod fantastic. Conferința mi se pare cea mai reușită din cele organizate până acum de Asociația Română de Coaching. Sper ca acesta să fie începutul unui nou ciclu în procesul ăsta de profesionalizare din toate punctele de vedere a ce înseamnă coaching în România. Eu cred că este un eveniment remarcabil prin faptul că permite o deschidere și o comunicare extraordinară între oameni care au aceeași pasiune și poate și aceleași obiective sau perspective de viitor. Deci am venit la conferință să cunosc mult mai mulți oameni din domeniu, pentru că deja mulți dintre ei cunosc, să aflu ce mai fac și ceilalți în domeniul ăsta, ce proiecte. Am ajuns aici pentru că de ceva timp am descoperit coaching-ul. Inițial l-am dorit ca un instrument care să mă ajute în dezvoltarea mea ca și manager. Simt o imensă bucurie că sunt aici și că am cunoscut oameni absolut fabuloși. Cred că în momentul de față activitățile de HR nu mai sunt suficiente pentru a ne adapta la ceea ce se întâmplă și cred că este nevoie și de altceva. Nu cred că mai este momentul în care să spunem că doar trainingul sau doar programele de dezvoltare ne pot ajuta să ne atingem performanțele, ci clar este nevoie de altceva. Well, the conference is different. It's interesting because it's also in a different place from the past few years. So there's a different feeling. Different mood to it. I think it's more mature. The conference shows the evolution of ARC. The question for ARC is how do we become better? Okay? If you become the most, the organization that provides the most, that accompanies the best, and so on, and has a good way of being, you will attract good coaches. Right. Okay, and it's a question of time. It's not going to happen over 1 year or 2 years. So I think it's really good conference. Because I like the diversity that from the different presentations of the different workshops we had. I like very much for me the metaphor of coaching is like something like a restaurant. You have different kind of food. You have different kind of cooking. You can cook in a Chinese way. You cook in a Romanian way. You cook in Italian food. It should be nourishing. That's important. That it always is really, it's feeding and it's nourishing. But what kind and how you do it? There's so many different kinds. Like we are different people, and I like that this is something what the art can be. That it shows how it's a variety and what we are doing in Romania, and just take care that it really stays on a good level, so that we don't get too much fast food, so to say. Mă bucur să văd că exact standardul și profesionalismul și al profesiei se vede acum și în acest eveniment, în felul care este organizat, în felul care este derulat și în atmosfera generală de a fi aici. Sesiunea din 2012 a conferinței organizate de Asociația Română de Coaching a fost ceva deosebit într-un nou format față de sesiunea anterioară. Au fost workshop-uri interactive cu coach cu experiență în zona de business, în zona de life. Un interes din ce în ce mai mare este acordat de către companii
acestui proces de coaching care conduce către performanță. Dovadă sunt și companiile care au fost în ultima zi a conferinței și au prezentat studii de caz relevante pentru piața românească, care este încă la început. Conferința din 2012 la care am participat, pe de o parte ca vorbitor, pe de cealaltă parte ca membru al comunității de coaching, mi s-a părut foarte interesant că am simțit că e un eveniment care a adunat împreună profesioniști și candidați sau curioși în a descoperi ce înseamnă coaching. M-a bucurat foarte mult să văd că au fost școlile de coaching din România și, în esență, cam cei care practică foarte mult coaching. Conferința de anul acesta a fost un real succes din perspectiva faptului că comunitatea de coach a înțeles că numai împreună putem realiza obiectivele pe care ni le-am propus. Coachingul în final a ajuns la maturitate. De acum nu urmează decât să parcurgă pașii de dezvoltare inerenți pe care orice profesie îi derulează. Conferința Challenges of Coaching de anul acesta, 2012, a fost un bun prilej pentru întreaga comunitate de coaching din România să se adune la oaltă, să strângă rândurile, să se împrietenească, să asculte, să învețe de la coach experimentați, să schimbe idei cu HR și să facă planuri de viitor. Ce a fost cel mai interesant? Cel mai interesant pentru tine? Că am reușit să strângem 138 de participanți. Am reușit să organizăm totul, să avem ecusoane pentru toți la timp, să facem diplomele, să fie scrise și oamenii să plece acasă fericiți și cu multe lucruri învățate de la conferință. Tu cu ce pleci acasă? Cu un notes. Cu un notes și cu foarte multe persoane minunate, cunoscute, întâlnite și am purtat discuții foarte interesante. Cum a fost conferința 2012, pentru că am fost parte din echipa de organizare, sunt așa puțin subiectivă. Poate aș spune la început obositoare, dar pe lângă obositoare, aș spune plăcută, interesantă, cu speakeri cu foarte multă inspirație, care au adus cazuri concrete despre ceea ce se întâmplă cu adevărat în piața de coaching din România. Conferința de anul ăsta a fost semnificativ diferită față de altele din perspectiva mea, pentru că a fost un alt nivel de energie, am simțit mult mai multă apropiere, am simțit că începem să ne materializăm ca și comunitate de coaching. Au fost subiecte foarte interesante, ceea ce au spus participanții, cel puțin până acum, au fost aprecieri pozitive și sper din toată inima ca acest lucru să cel puțin se repete la același nivel. Mai mult decât atâta, intenția noastră este să organizăm și alte evenimente pentru membrii comunității, în care să învățăm împreună, să creștem împreună și să avem un anumit nivel de coeziune și de bucurie de a fi împreună în această minunată ocupație.